Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. De la dispozitive portabile, tablete și alte laptopuri, trecem mai departe către ceva mai fix, și anume un build de gaming. Eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar acesta este review-ul lui Diaxa Advanced Gaming. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Acest sistem se află pe site-ul nostru, iar la momentul review-ului se poate găsi în jurul sumei de 6.000 de lei. Iar pentru 6.000 de lei primești următoarele componente. Totuși, este un calculator construit în jurul platformei Intel. Așadar, avem un procesor Intel i5 9600K, un hexacore cu o frecvență maximă de 4,6 GHz, montat pe o placă de bază Gigabyte Z370P-D3 și răcit cu ajutorul unui sistem cu lichid Deepcool Maelstrom 120. Soluția grafică este asigurată de placa video Gigabyte WindForce cu chipset Nvidia GeForce RTX 2070. Tot înăuntru mai găsim și două plăcuțe Patriot Viper 4 Series de 8 GB RAM fiecare, ce au o frecvență de 3000 de MHz. Ca spațiu de stocare avem două medii, un HDD Seagate Barracuda de 2 TB și un SSD Kingston A400 de 240 de GB. În final, toate acestea sunt alimentate de către o sursă RGB modulară Intertech Argus 80 Plus Gold de 650 de W. Toate aceste componente sunt montate într-o carcasă Segotep cu finisaj de aluminiu periat, iar ambele panouri sunt din sticlă securizată. Așadar, poți să te bucuri și de iluminarea RGB, chiar dacă nu este extraordinar de mare, ai câteva LED-uri care îți pot ilumina carcasa pe interior. Haideți să vedem și cum se comportă acest sistem. Am aici pe desktop un folder cu testele sintetice. În Firestrike am scos 18.270 de puncte scorul general și 20.020 de puncte scorul pentru placa video. În TimeSpy am scos 8.026 de puncte scor general și 8.574 scorul grafic. De asemenea, în ultimul rând avem și Cinebench, unde am scos 1010 puncte. Așadar, mergem mai departe către segmentul preferat, gaming. Dar, înainte de asta, haideți să ne uităm și la temperaturi. În timpul testelor sintetice, maxima temperaturii procesorului a fost de 54 de grade Celsius în general, per total, în ceea ce privește toate cele 6 coruri, iar temperatura plăcii video a fost de 75 de grade Celsius. Așadar, este răcit corespunzător și nu vei avea probleme de lag sau de throttling în ceea ce privește performanța acestui calculator. Hai să ne jucăm, pentru că pentru asta este acest build, pentru gaming. Ei bine, am pornit și Fortnite, așadar, după ce m-am parașutat din avion, avem o temperatură de 70 de grade a plăcii video și 45-47 de grade a procesorului. De asemenea, placa video este utilizată în proporție de 96-98%, iar procesorul în proporție de 38%. În final, este vorba și de FPS-uri. În momentul acesta nu am player lângă mine și nu am foarte multe lucruri care au nevoie să fie randate, așadar am o rată de 111, în momentul ăsta când sunt în apă am în jur de 111, cum am ieșit din apă o să crească ceva mai mult. Dacă mă uit sus spre cer, unde nu am foarte multe elemente, crește rata la 137-140 de frame-uri. Așadar, în funcție de zona în care te afli, variația frame-urilor poate să fie mai mare sau mai mică. În ceea ce privește setările jocului, e bine, le-am dat pe toate la maximum, adică View Distance, Shadows, Anti-Aliasing, Textures, Effects și așa mai departe, toate sunt date pe Epic, iar rezoluția este 2K. Așadar, am pus cumva sub stres această unitate. De ce? Pentru că este o unitate de gaming. Așadar, ar trebui să pot să mă bucur de rezoluții maxime și de detalii maxime, deoarece totuși vorbim despre un RTX 2070. Ce este peste acest chipset este 2080 și 2080 Ti-ul.
Am ajuns și la GTA 5. În GTA 5, placa grafică funcționează în 69 de grade, iar procesorul în 50 de grade. Este folosită placa grafică în proporție de 98%, iar procesorul în proporție de 64%. De asemenea, avem 105, între 100 și 105 cadre pe secundă, iar setările pe care le-am făcut sunt toate date pe Very High, în afară de câteva lucruri pe care vi le spun imediat. Mergem în modul full screen, rezoluție 2K și refresh rate-ul este la 144 de Hz. Toate setările importante au fost date pe High, Very High sau On, cu câteva mici excepții, cum ar fi V-Sync-ul pe care l-am oprit și detaliul ierbii. L-am lăsat pe High, deci totul este pe High sau Very High. Reflection MSA-ul l-am lăsat pe X4 și într-un final MSA-ul cu X2. Hai să ne fățâim pe aici puțin pe stradă. Încă avem 105 cadre pe secundă. Hai să furăm o mașină. De fapt nu furăm, o împrumutăm. Hai să... Ok, tot. În jur de 90-100 de cadre pe secundă. Acum am scăzut la 80 de cadre pe secundă. În ceea ce privește GTA-ul, mie mi se pare că rulează excepțional, inclusiv la rezoluții foarte mari, iar experiența de gameplay este neîntreruptă. În final, haideți să ne jucăm și Counter-Strike Go. Haideți să ne uităm în setări mai întâi. Widescreen 16:9, rezoluție 2K, mergem în modul full screen, totul este dat pe Auto High, Multisampling Anti-Aliasing Mode 8x, Anisotropic 16x la Texture Filtering Mode și, bineînțeles, Motion Blur și Vertical Sync-ul sunt dezactivate. E bine, am pornit și un deathmatch în Counter-Strike Go. Nu contează. Așa, avem în jur de 240-250 în funcție de zonă, variază cadrele. De asemenea, placa grafică este folosită la 65 de grade, iar procesorul între 45-47 de grade. Cam aceasta este variația. Procentajul în care sunt folosite. Placa grafică este 89-92%. Ei, am omorât pe unul. Ei, am fost omorât. Nu contează asta. Așa, iar procesorul este folosit în jur de 50%. Jocul se mișcă foarte fluid, nu am absolut nicio problemă. Desigur, la 200 de cadre pe secundă nu ar trebui să întâmpin vreo problemă. Îmi plac foarte mult detaliile, dar sincer să fiu, pentru acest joc, calculatorul ăsta mi se pare foarte puternic. Adică cumva poți să te joci și cu un Ryzen 5 și să ai aceleași detalii grafice și cu o placă video ceva mai slabă. Însă, ca și în cazul de mai devreme, dacă vrei să te joci GTA 5 sau jocuri foarte intensive, te va ajuta foarte mult placa din acest calculator.
concluzie, acest sistem este undeva peste medie, performanța acestuia apropiindu-se încet de cea a unui build high-end. Chiar dacă înăuntru nu avem un i7 sau un i9, acest i5 hexa-core te va ajuta să scoți cel puțin 80 de cadre pe secunde în titlurile precum GTA 5, Witcher 3, Battlefield și așa mai departe. De asemenea, trebuie să ții cont că testele pe care le-am făcut noi au fost făcute la o rezoluție 2K. Având în vedere că nu toată lumea are un monitor 2K, iar majoritatea se vor juca pe un monitor Full HD, ei bine, rata de cadre pe secunde va crește considerabil. Așadar, nu trebuie să-ți faci griji că vei folosi acest calculator pentru gaming și vei avea performanțe slabe. Totodată, acest sistem se pretează și altor activități precum editare foto-video sau orice alte programe orientate către productivitate. Așadar, acest sistem mi se pare foarte flexibil, având în vedere performanța pe care acesta o are. Chit că vrei să te joci sau chit că vrei să faci ceva productiv, e bine, vei avea ocazia, indiferent de monitor, chit că e 2K sau nu. E bine, am ajuns și la sfârșitul acestui videoclip. Eu am fost Dragoș, acesta a fost Diaxa Advanced Gaming. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. De asemenea, pe site-ul nostru poți găsi alte build-uri orientate către orice buget sau orice preferință pe care o poți avea. Până data viitoare, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest calculator în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!